Hey, Luchi, ¿tú crees que Romania are nevoie de un Javier Milei? Pe scurt, da. Pe lung, trebuie explicat. Dar da, ne-ar prinde foarte bine un Javier Milei. Suntem o familia internațională, eu din Argentina, el din România și un bebe șuma. Și pe acest canal vă arătăm aventurile și culturile noastre. Abonează-te și fă parte din comunitatea noastră. Hai, bine, explica. Păi da, cred că România și Argentina sunt foarte asemănătoare din punctul ăsta de vedere, în sensul că România n-a ajunsese cu ciolacul la criza din Argentina, dar nici departe nu mai era. Adică cred că dacă România ar mai fi avut pe ciolacul și PSD încă 2, nu zic un mandat, 2-3 ani, ajungeam la fel ca Argentina. Adică Milei a luat Argentina dintr-o postură mult mai rea decât e România acum, decât a luat-o Bolojan acum. Avem nevoie de un Milei, avem nevoie de un Milei. Problema e că îl avem, dar nu îi lăsa să facă treabă. Nu îi lăsa să facă reforme de care România are nevoie. În schimb, Milei, pentru că situația politică, forma politică e diferită în Argentina. E republică prezidențială, așa că președintele poate guverna prin decret. Adică poate face el niște legi, gândi niște legi și le promulgă singur. În România nu se poate face așa ceva. Așa că reformele se fac mult mai greu sau nu se pot face dacă nu ai o majoritate parlamentară solidă. Bine, de ce noi vorbim despre asta? De ce sunt noi nebune? Nu, pentru că eu sunt argentiniancă și de mult timp oamenii mă întreabă Micaela, care este opinia ta despre Milei? Care e favorabilă sau nefavorabilă? Așa că cu soțul meu am vorbit mult în sfera intimă. Din cauza asta, videoclipul asta e un pic despre politică. Da, ideea nu e să vorbim despre politică, nu prea vorbim despre politică, dar Javier Milei a devenit un personaj la nivel mondial, adică literal, mă uit la, înainte să povestesc ce a făcut el acolo, mă uit la canalele de știri, de exemplu Digi, Antena 3, nu știu ce, la început, acum 2 ani de zile, când a câștigat, el toți îl prezentau ca nebunul Milei. Nebunul Milei care vorbește cu animalele, nebunul Milei care și-a clonat animalul, nebunul Milei care cu părul nu știu cum. Pe lângă alte multe minciuni, nebunul Milei. Și acum aceleși canale, cel puțin au avut puterea să recunoască și să vorbească despre fenomenul Milei și despre cum a cam schimbat el țara Argentina într-un timp mai scurt decât se gândea chiar el. Adică el nu se gândea că o să transforme atât de rapid Argentina. Milei nu este un politician din Argentina de mereu, nu. Milei a început cum un personaj foarte controvertit. A început cu opinia despre diferite lucruri, dar după se a enervat mult despre lucruri politicieni în Argentina și a devenit un personaj politic și aici el a zis, ok, acum e timp potrivit pentru a face politica. Și ție îți place Milei? Uite, din punctul meu de vedere nu-mi place nimeni din atmosfera politică în Argentina. Nimeni. Eu nu am încredere în nimeni acolo. Bineînțeles, după că Milei a fost ales, eu am trăit aici în Argentina, în România și lucrurile se vede diferent la departe. Nu știu, că e diferit ca tu ai trăit într-o țară, când tu, exact, de punctul de vedere se schimbă. Și acum, nu știu, eu cred că Argentina este o țară cu multă potențial, și nu știu dacă Milei sau altceva, dar am nevoie de ceva care trebuie să facă o țară de adevărată pentru noi, pentru că are multe potențiale. Părinții lui au fost acolo în vacanță și eu am rămas surprins de ce frumos este Argentina. Argentina este foarte frumos, dar problema este că administrația nu e cea mai bună. Da, adică Milei a început, prima oară mergea la show-uri, el fiind o persoană libertariană, de dreapta, nu știu ce, mergea la show-uri și explica la oameni de ce nu funcționează Argentina și ce ar trebui să facă politicienii din Argentina ca să funcționeze Argentina.
Și a mers, a devenit popular, deci omul în vreo 5 ani, 6 ani înainte să candideze, nu-l cunoștea nimeni și a devenit el popular și a dat seama că ideile lui prind, că Argentina nu e chiar atât de tâmpită la cap și că ideile lui prind. Și cred că și provocat de unii producători, nu? Milei, nebunule, hai, fă partid politic, să niște clipul cu el, a zis, gata, cașate, închide gura, îl tratau urât, zicea, dacă vrei să contezi, fă-ți un partid politic, până atunci tu nu existi. El l-a la mișto și a zis, ok, îmi fac partid politic. Și a făcut partid politic și de aici se vede. Am zis că am avea nevoie de Milei, dar nu poate reuși pentru că el acolo este Republică Prezidențială și aici este semiprezidențială. Da, sistema și acolo, și acolo el are putere, aici nu avem putere. Noi am venit după o dictatură și din frica de a nu avea din nou un dictator, puterea este foarte împărțită între multe instituții, între guvern, parlament, președinte, avocatul poporului, toate și așa mai departe, tocmai pentru ca nimeni să nu poată să preia puterea în stat cum s-a mai preluat. Așa că eu nu cred că s-ar putea face, dar dacă s-ar fi putut face, ar fi avut nevoie de Milei. Îl avem pe Bolojan, dar nu e lăsat să facă pentru că este trădat din coaliție. Chiar astăzi, acum, când veneam spre mall, auzeam la radio pe Europa FM discuție despre Bolojan. Ideile lui sunt bunicele, dar prost aplicate pentru că nu se le poate aplica pentru că e de parte dintr-un guvern unde el are 25%, PNL-ul are 25%, el să zicem, are 25% și nu poate să le aplice. Zic bunicele pentru că e o diferență. Argentina a început, Milei a urcat pe tron în decembrie 2023, cu o datorie mult mai mare decât a noastră, cu o inflație de 211% pe an, adică ceva mult mai rău decât România, dar atenție, diferența între noi și România sunt de 3 ani, 4 ani. Pentru că datoriile pe care le făcea România ar fi crescut dacă nu se percepeau tăierile, ar fi crescut exponențial și în 3-4 ani ajungeam unde e Argentina. Acum nu ne trebuia mai mult, liniște, nu ne trebuia mai mult. Și ce cred eu că a făcut mai bine el decât al nostru, e că al nostru a încercat să taie să pună impozite, să taie niște subvenție, adică lucruri care afectează direct populația și a devenit nepopular foarte rapid. În schimb, Milei a făcut în felul următor, el n-a tăiat nimica, a lăsat inflația să-și facă tăierile necesare, pentru că inflația stai oricum și încă era inflație în Argentina. El ce a făcut a tăiat din cheltuielile publice. Autostrăzi, drumuri naționale, trenuri. Pentru un an de zile le-a tăiat pe toate. A zis, cerebra frază, no ai plata, pentru că o spunea în fiecare zi de când era întrebat, dar ce se întâmplă cu proiectul de tren dintre la. No ai plata, tăia tot. Tengo que decírselos de nuevo, no hay plata. Era urcat pe tron în decembrie 2023 și la 1 ianuarie 2026, deci pe 2025, adică după un an și o lună, ce zic mă, după 2 ani și o lună, după 2 ani, Argentina nu numai că nu mai are datorie, are excedent bugetar, adică produce mai mult decât cheltuie. Adică România produce cu 30% mai puțin decât cheltuie, ei produc mai mult, după doar 2 ani, produc direct mai mult decât cheltuie. A tăiat taxe și aceea ce a însemnat, locuri de muncă, a tăiat impozite de import, a făcut deal-uri cu Statele Unite, acum Mercosur cu Europa ca să importe fără taxe între așa. A dat un stimul economiei după un an în care a tăiat doar de la obras publice, cum se zice, de la... Opera publice. Si, lucrări publice, cum am zis, autostrăzi, căi ferate și așa mai departe. Și cred că era mai bine să faci așa, adică dacă omul nu ar fi fost afectat direct de tăieri, cred că nu ar fi interesat că o autostradă nu stă pe loc un an, cum s-a întâmplat în Argentina. Și acum, după ce și-a plătit datorile și toate datorile alea făcute pe dobândă mare, că dacă avea o inflație de 211%, vă dați seama la ce dobândi se împrumuta Argentina. Și după aia, bine, am mai avut problema cursului de schimb, pe care noi nu o avem, pentru grație Uniunii Europene, noi nu o avem, ei o aveau, erau mai multe cursuri de schimb, inventate de stat ca să mai fure de ceva de la oameni și el a zis, liberalizăm cursul. S-a împrumutat, a făcut o deschidere de cont de vreo 20, a făcut mai multe, dar să zic una dintre ele de 20 de miliarde de dolari, în care a zis, de Statele Unite, dăm și mie banii ăștia, să i-am la dispoziție și oamenii să vadă că pot cumpăra câți dolari vor la livre. Și oamenii, dintr-o dată, au început să cumpere dolari, au zis,
că inflația e psihologică. Dacă am dolar oricând, pentru ce să mai mă chinui să schimb rapid în dolar cum am luat salariu? Și am început să-și transforme banii din ce în ce mai puțin în dolari și într-o lună, de ce l-a luat când a urcat el pe tron, era 1400 de pesos un dolar, iar acum e 1450. Deci după 2 ani și ceva e 1450. În final, tu crezi că România poate avea un Milei? Păi, am spus, eu cred că Bolojan e cel mai aproape de ceea ce a trebuit să fie un Milei, doar că nu are puterea necesară să ajungă la nivelul ăla, nu are putere în Parlament, în Guvern, nicăieri. Dar altceva vreau să zic, mi se pare amuzant că de fiecare dată când Milei scoate câte ceva pe gură, apare cum se cheamă? George Simion. Apare mai muzul ăsta, George Simion, și se dă pe lângă el și el încearcă să zică că Milei, că uite ce face dreapta în lume și că el, uite, el e de partea lui Milei și a lui Trump. Băi, hai să fie foarte clar. Hai să fie clar că George Simion nu are absolut nicio legătură cu ceea ce este Milei în Argentina. Adică George Simion este comunist, nu este socialist, el este comunist. Odată ce ți-a ieșit pe gură porumbelul, și nu numai odată, că a ieșit de mai multe ori, din campanie, că el va naționaliza companiile, asta s-a atenat orice nu mai nici democrație, că nu e de dreapta, nu mai e nici democrație, nu mai e nimic, el este pur comunist. Este un suveranist, pe Milei nu e suveranism, Milei este libertarian, Milei este globalist, Milei este globalist 100%, el vrea comerț liber în toată lumea, fără taxe. Milei este cel mai de dreapta om posibil, este economic vorbind, este pro-investiții străine, vrea să privatizeze tot, vrea implicarea statului cât mai mică în societate, adică statul să nu aibă deloc putere, să dea toată puterea privaților. În schimb, ăsta vrea doar un stat mai puternic. Vrea un stat socialist, puternic, comunist și în final să vină un dictator care să decidă tot, cum a fost ălaltul Călinopitecu, Georgescu. Deci ăștia doi, Călinopitecu și cu Simion, nu au nicio treabă cu Trump, nu au nicio treabă cu Milei, nu au nicio treabă cu dreapta. Ei sunt comuniști. Nu mai uitați în gura lor. Dacă Argentina devine mai stabilă economică, ne mutăm în Argentina? Ce zici? Mi-ar plăcea să ajungem să ne mutăm acolo și eu am foarte multă speranță, pentru că ăsta mai are un an jumate acum, Milei, și sigur mai câștigă un mandat, adică mai are 5 ani jumate și în 5 ani jumate, dacă se poate schimba drastic Argentina. Chiar vorbeam cu tine că mama ta avea salariul $150. Deci înainte să vină Milei, mai e că să avea salariul $150. Și înainte era? Și pe aceeași poziție și acum are $750. Pe aceeași poziție, nu s-a schimbat nimica. Adică lucrurile se schimbă foarte, foarte rapid acolo și are tot țara asta, are petrol, are litiu, are peisaje, are turism, tot. Eu nu vreau, pentru că eu sunt îndrăgostită din România și acum cred că m-am adaptat foarte bine, mă simt ca acasă, inclus, apropo de asta, că mă duc în Argentina de vacanță, acolo eu mi-e dor de România. Nu că e așa, că nu mă obișnuiesc, Așa era la început. Ți-a fost dor când am stat atunci, 3 luni și ceva, când am stat atunci, și mie mi-a fost dor. A fost și prima oară când am plecat de acasă după mai mult timp. Dar cred că te obișnuiești și cu Argentina, adică ideea e că nu, hai să zic, în ce context, ne-am stat la casa mamei tale. Da. Dacă tu ți-ai fi închiriat ceva într-o zonă faină, cu un părculesc, cu nu știu ce, te adaptezi la viața ta. Acolo nu e ceva ieftin, Nu. Vezi că ăsta e ieftin și asta chiar mă pusesem aveam ideea asta în minte, dar am uitat-o. Că ai un problem acum în Spania cu chiriile care cresc de la lună din ce în ce mai mari. Dar chiriile acelea cresc pentru că există fenomenul de ocupa, în care oamenii închiriază pentru o săptămână, un exemplu, Airbnb, sau închiriază pentru o lună, două și după aia nu mai pleacă. Și statul socialist spaniol este atât de mărșav încât protejează pe cel ocupa decât să protejeze proprietarul. Adică, de exemplu, dacă tu ai 2 case și ți ocupă casa o femeie cu 2 copii, este imposibil să mai scoți. Zice statul comunist spaniol, zice tu deja ești burghez, tu deja ai 2 case, pentru ce mai trebuie una? Așa și nu mai câștigi, ai pierdut o casă. Și atunci ce se întâmplă? Lumea nu mai închiriază. Când lumea nu mai închiriază de frică la ocupa, chiriile au crescut foarte mult. Chiriile, care aici vreau să zic în Argentina, erau mai mari înainte să vină Milei decât acum. Milei a dat o lege de expropiere rapidă a los ocupas.
Adică vine Ocupa, ei, sunt eu Ocupa, mai vin și eu aici din Maroc, vreau să stau și la tine în casă și să-l dai afară în câteva zile, fără proces judicial, fără nimic. Și îl dai afară în câteva zile. Și ce s-a întâmplat? Când nu mai a văzut că nu mai există fenomenul Ocupa, a început să scoată casa de la naftalină sau scoată la închiriat. Și automat a scăzut prețul. Și vezi că îți închiriezi în zone bune în Buenos Aires la preț de Ploiești. Dar eu nu vreau să plec de aici. Mă simt foarte, foarte fericită aici. No, mă, E doar o idee, E doar o idee, da. Clima din Argentina, ieri cu 10 grade, fără zăpadă, fără îngheț, fără minus 9 grade erau azi când am plecat de acasă. Nu, ieri. Am plecat de acasă. Are multe plusuri. Fără iarna, în România este ok. Dar hai, ne mutăm sau nu ne mutăm? Vezi că acum a apărut eu urmăresc mai mulți vloggeri din Argentina și unul dintre ei pe care îl urmăresc și am încredere în ele, unul care are niște imobiliare și niște firme de construcții și construiește clădiri în Buenos Aires. Și spunea, spus în multe videouri că cum în Argentina a crescut numărul de străini care se mută. Și asta mi se pare interesant. Pentru că eu nu intră în discuții rasiste, în discuții din astea, dar vă lasă să vă gândiți voi singurei de ce se mută belgenii din Bruxelles în Buenos Aires, în special pensionari. Nu zic că te muți tu acum cu cei care trebuie să muncească, n-au cum să muncească tot. Nu se mută un belgian în Buenos Aires ca să muncească, dar pensionari din Belgia, din Spania, din Olanda, încep să se mute în Buenos Aires pentru climă și pentru alte probleme care știm că mai sunt prin Europa de Vest. Așa... Ucrainienii și rușesc acolo mult, nu știu de ce. Da, bine, asta e de la război și așa mai departe. Da, probabil. Dar, da, eu zic că va fi o destinație. Din păcate nu avem bani să investim acum în proprietăți în Argentina ca să le vindem mai târziu, dar să fiți cu ochii pe Argentina, că o să fie ce trebuie. Poate fi o opțiune la viitoare. Foarte. Vedem cum se întâmplă cu copil tot aici. Da. Bine, mulțumesc mult pentru tot și ne vedem în următorul videoclip. Pa, pa!